În urmă cu aproximativ o săptămână, PNL Dâmbovița, printr-un comunicat de presă, aduce acuzații grave PSD Dâmbovița și conducerii sale, susținând că familia Plumb este cu ochii pe 1 milion de euro, bani alocați pentru renovarea gării din orașul dâmbovițean Titu. Andrei Plumb a venit joi în fața jurnaliștilor pentru a demonta acuzațiile aduse de peneliștii dâmbovițeni. Partidul Național Liberal se ocupă cu povești. În loc să vină și să le spună dâmbovițenilor care este alternativa la mizeriile pe care le invocă în spațiu public și ce au dumnealor de gând să facă atât la nivel județean cât și la nivel central, atacă președintele organizației, mă implică și pe mine un vicepreședinte interimar în momentul de față, iar tot ceea ce știu legat de gară, de gara din Titu, este că și are locația față în față cu sediul centrului nostru zonal, sediului nostru de partid. Plumb a ținut să precizeze că nu deține societăți care să aibă ca și obiect de activitate consultanță sau lucrări de construcții. Nu am implicații nici directe, nici indirecte pe zona de lucrări de consultanță, de proiectare, de execuție, lucrări de construcții. Ca să nu mai existe niciun fel de dubiu, evident că m-am consultat pe acest subiect cu colegii. I-am informat cu privire la acest atac, o parte dintre dumnealor l-au văzut. Nu mă mai miră absolut nimic, pentru că văd că aceste atacuri concertate vin în rafale. Și dacă ne uităm, pentru că avem la dispoziție Google, principalul motor de căutare pe care îl utilizăm cu toții zi de zi, luni a venit marele comunicat, mărețul comunicat de la PNL, a doua mare minciună în care, și până la urmă este o umilință, pentru că marți m-am trezit că fac parte dintre acei care au acaparat conducerea organizației PSD Dâmbovița cu comportament de interlop. Și nu-mi doresc ca la cei 35 de ani, fiind tata doi copii, la rândul meu, să fiu întrebat, dat fiindcă familia îmi cunoaște foarte bine activitățile din punct de vedere profesional, acolo de unde îmi câștig existența, de ce un anume domn, de acolo de unde eu merg, ei știind de zona de Buciumeni, de străbunicilor, mă cataloghează astfel.